Salutare, salutare, vă salută DJ Știe cu valoare. Sigur că da, bine ați venit la un nou bonus dublu. Bine ați venit pe canalul meu de YouTube DJ Știe Number One. Vă salută DJ-ul pe fiecare. Aici DJ Știe și aici voi, prietenii mei de pe YouTube, la mare meserie. Așa cum v-am promis, intru cu un bilet bonus dublu. Atenție mare, domnilor, pariați responsabil. La pariuri nimic nu este sigur. Trebuie să combini, să desfășuri și să înțelegi exact ceea ce vă spun eu. Deci, eu îți dau 24 de meciuri bilet bonus dublu. Te salută DJ-ul, sigur că da. Ești prietenul meu la valoare. Bagă like. Toată lumea să dă like. Toți care vă uitați. Dați domnilor like. Dați un like. Dați o distribuire. Că așa e frumos, da? Dacă eu am analizat o oră jumate la biletul ăsta bonus dublu. Pentru tine e simplu. Dai un like. Apeși pe butonul trimite și îl distribui în grupurile pariuri sportive. Și atunci, într-adevăr, ești prietenul meu la mare meserie. Te salută DJ-ul, sigur că da. Deci, vă dau un bilet cu 24 de meciuri, da? Încă o dată, salutare domnilor, vă salută DJ-ul, aici cel mai bun parior din România, DJ Știe, sigur că da. Scopul acestui live video este să vă dau un bilet bonus dublu, o cotă de peste 600 cu 24 de meciuri, domnilor, 24 de meciuri. Meciuri Europa League, Conference League și restanța care nu s-a jucat aseară în Liga Campionilor, Atalanta Villarreal. Deci, în total vor fi 24 de meciuri. Dă chiar acum un like frumos și dă o distribuire pe grupurile pariuri sportive. Poate nu dai like. Poate nu dai like, da? Că eu mă uit și văd, da? Domnilor, cotă de peste 600, 24 de meciuri, să dăm drumul la bilet, da? Că voi asta așteptați, biletul, da? Cum se joacă biletul? Îl pui inițial cum ți-l dau eu, da? Pe urmă îl împarți pe jumate și obții 12 meciuri pariu șansă, 12 meciuri pe un bilet, 12 meciuri pe alt bilet. Mai faci bilete suplimentare cu impare și pare. Ce înseamnă meciuri impare? Meciul 1 de pe bilet, meciul 3, 5, 7, 9, 11, 13, 15, 17, 19, 21, 23. Meciurile pare sunt celelalte. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22 și 24. Te implici și așa poate reuși să câștigi. Atenție mare, trebuie să faceți și calupuri de câte 5 meciuri, da? Deci dacă sunt 24 de meciuri, câte calupuri vin? În jur de 5 calupuri, da? Și atunci dacă prinzi 5 meciuri la un calup și mai prinzi 5 meciuri la alt calup, deja ești pe plus, da? Deci trebuie să faci 5 calupuri, de la 1 la 5 un calup de meciuri, de la 6 la meciul 11 al doilea calup de meciuri, da? De la 12 la 17 alt calup, de la 18 la 23 alt calup. Ce trebuie să știți voi? Primele meciuri încep la ora 19:45, deci aveți timp suficient să jucați aceste meciuri. Cei care vor vedea live-ul, că îl procesez aici, video, și îl văd mai târziu, dacă vor să joace, să pună ce a rămas pe bilet. Dacă te duci cumva la agenție, îi spui la domnișoara să spună ce a rămas. Dacă te duci acolo, o să spună domnișoara a început, tu spui perfect, îmi pui ce a rămas. Vreau să joc meciurile rămase, da? Unor pariați responsabil și vă inspirați din ceea ce vă zic eu. Vă salută DJ-ul cu fiecare. Să dăm drumul la bilet. Să dăm drumul la bilet, da? Olympic Lyon Rangers este primul meci al serii, da? 1x. Meciul începe la 19:45, are cotă 1,31. Deci, primul meci de pe biletul ăsta bonus dublu. Olympic Lyon cu Rangers, 1x, cotă 1,31. Meciul 2 pe bilet, Sociedad cu PSV Eindhoven. 1x. În Spania, Sociedad întâlnește pe PSV Eindhoven. Pariem 1x, are cotă 1,30. Mergem la meciul 3 pe bilet, Napoli cu Leicester, da? Napoli-Leicester. Pariul meu este 1x, cotă 1,32. Vă spuneam că la pariuri trebuie să jucați din 2, nu din 3, da? La pariuri poate să fie 1x, 2, e din 3. Eu le fac din 2. Majoritatea meciurilor care le analizez le fac să fie din 2, da? Mergem la meciul 4, la 19:45 în România, CFR Cluj întâlnește pe Jablonec. Dacă nici ăștia nu le dă gol, trebuie să dea și CFR-ul un gol în grupa asta, că oricum e pe ultimul loc. Oricum, da? Echipa lui Dan Petrescu, dacă are mândrie, au și mândria lor, să marcheze măcar un gol. Deci CFR Cluj Jablonec, CFR Cluj marchează, cotă 1,28. Mergem mai departe. Sparta Praga cu Bromby. La Sparta Praga cu Bromby pariem între 2 și 6 goluri în meci.
Sparta Praga cu Bromby între 2 și 6 goluri. Are cotă 1,28. La bilet bonus dublu trebuie să avem minim 20 de meciuri cu o cotă de minim 1,25. Eu vă dau 24 de meciuri, numai și numai de astăzi joi, da? Mergem la următorul meci. Sturm Graz cu Monaco. Domnul, Sturm Graz cu Monaco, X2, deci puneți la Superbet SE X2, adică îi mărește cota la favorită și face cotă 1,29. Sturm Graz Monaco, X2, cotă 1,29. Mergem la un alt meci. În Belgia se întâlnește Gent cu Flora Tallinn. Pauză sau final 1, are cotă 1,25. Gent, Flora Tallinn, pauză sau final 1, domnilor, cotă 1,25. Mergem în Bulgaria, CSKA Sofia întâlnește pe Roma. Deci, în Bulgaria, CSKA Sofia întâlnește pe Roma, da? Pauză sau final 2, cotă 1,27. Roma, dacă vrea să termine pe primul loc, în caz că se încurcă Bodo Glimt la Zoria Lugansk, da? Trebuie să bată aici. Depinde ce vrea. Ce vrea. Mourinho trebuie să facă și el un meci mare, că nu prea a mers bine Roma, da? Mergem la următorul meci, tot în grupa asta, Zoria Lugansk din Ucraina întâlnește pe Bodo Glimt. Atenție mare ce jucăm la meciul ăsta. A doua repriză între 1 și 3 goluri, are cotă 1,32. Zoria Lugansk, Bodo Glimt, a doua repriză să fie între 1 și 3 goluri, cotă 1,32. Mergem la un alt meci, în Turcia, da? Fenerbahce întâlnește pe Eintracht Frankfurt, meci echilibrat. Posibil să fie meci cu goluri. Eu am pariat X sau 3+. Atenție mare, deci X sau 3+, da? Cotă 1,37, o cotă bună pentru bilet bonus dublu. Fenerbahce cu Eintracht Frankfurt X sau 3+, da? Mergem la următorul meci. În Austria, echipa gazdă, Lask Linz, întâlnește pe HJK Helsinki din Finlanda, da? Lask Linz, HJK Helsinki din Finlanda. Pariul meu este 1x și 2+, domnilor. Deci Lask Linz, HJK Helsinki, 1x și 2+, are cotă 1,30. Vedeți ce frumos am analizat? Domnilor, este o muncă teribilă pe care nu poate să o facă oricine, da? Îți ia cel puțin o oră jumate să faci un asemenea bilet, da? Și dacă vreau, vin cu biletul în fața voastră, vreau să vă ajut, vreau să vă inspirați din munca mea. Este normal să dați toți like-uri, nu uitați să dai like, da? Prietenul meu la valoare, dă like și dă și o distribuire. Dacă tot ești prietenul meu aici și mă urmărești pe YouTube, canalul DG Știe Number One trebuie să primească foarte multe like-uri și foarte multe distribuiri. Și continuăm cu biletul, domnilor. Mergem la un alt meci, AZ Alkmaar cu Randers. În grupa lui CFR Cluj se întâlnește AZ Alkmaar cu Randers la 19:45. 1x are cotă 1,29. Deci AZ Alkmaar cu Randers 1x, cotă 1,29. Domnilor, mergem la un alt meci, la 19:45 se întâlnește Alashkert cu Maccabi Tel Aviv. Între 2 și 6 goluri în meci. Favorită e Maccabi Tel Aviv. Dar am pus între 2 și 6 goluri, că mi-a plăcut că se încadrează la biletul bonus dublu. Deci Alashkert cu Maccabi Tel Aviv. Între 2 și 6 goluri în meci. Da? Vă salută DG-ul pe fiecare, sigur că da. Prietenii mei de pe YouTube la mare meserie. La mare meserie, domnilor. Dați like. Toți care vă uitați, dați like. Eu mă uit să vedem câte like-uri am. Vreau să am 500 de like-uri. 500 de like-uri. Că știu că mă urmăriți o grămadă. Nu uitați să dați like, da? Apasă chiar acum pe like să fii sigur că ai dat. Și dacă vrei să te abonezi la canalul meu de YouTube, să vezi bilete bonus dublu, canalul ăsta este special pentru bilete bonus dublu, trebuie să apeși pe clopoțel și pe urmă mai verifici o dată dacă te-ai abonat la canal. Apasă pe clopoțel și mai apeși o dată și dai toate, selectezi acolo toate. Doar așa primești notificare când intru eu în direct. Mergem la un alt meci. Deci aseară în Liga Campionilor ați văzut că a nins și nu s-a putut juca Atalanta-Villarreal. Se joacă în seara asta ultimul meci din Liga Campionilor, Atalanta-Villarreal. Fără egal 1 pe Atalanta. Egal pariul se rambursează, domnilor, pe Atalanta. Dacă vreți să puneți voi 1x pe un alt bilet, dacă faceți mai multe bilete, sau gol marcat Atalanta în caz că vă trebuie, să vedem ce se va întâmpla și la acest ultim meci din Liga Campionilor. Sfatul meu este fără egal 1 pe Atalanta. Atalanta numai la victorie se califică mai departe. Dar e meciul greu cu Villarreal, se poate întâmpla orice. Și de asta am jucat prudent, fără egal 1. Egal pariul se rambursează. Puteți să puneți și 1x. La SE 1x și vă crește cota. Da? Un alt meci, acum Marseille cu Lokomotiv Moscova. Domnilor, acum mergem la meciul de la ora 22. Da? Ce a fost până acum? Se joacă mai devreme. Da? Acum urmează o serie de meciuri
care încep la ora 22. Eu vi l-am dat în ordinea în care încep. Marseille Locomotiv Moscova 1 final, cotă 1.35. Deci Olympic Marseille cu Locomotiv Moscova 1 final. Marseille trebuie să bată și ei pe cineva, da? Ați văzut că în grupa asta se califică Galatasaray și Lazio. Marseille trebuie să bată și ei. Trebuie să bată și ei, să obțină și ei o victorie în grupa asta. Olympic Marseille Locomotiv Moscova 1 final, cotă 1.35. Am vrut să joc pauză sau final 1, dar scăzuse cota puțin. Și am zis, hai mă să-i pun unul final până la urmă. Da? Olympic Marseille Locomotiv Moscova 1 final, cotă 1.35. Mergem în Ungaria la 22.00. Ferencvaros cu Leverkusen, domnilor. Leverkusen, o echipă marcatoare, o echipă foarte bună din Germania, se deplasează în Ungaria. Ferencvaros Leverkusen X2. Aici e posibil la o cotă de peste 1.45 să fie X2 și 2+. Da? E posibil să fie și goluri multe. Bine, dacă se încadrează la bilet bonus dublu, m-am mulțumit cu X2. Deci Ferencvaros Leverkusen X2, cotă 1.26. Domnilor, mergem în Anglia, unde West Ham United întâlnește pe Dinamo Zagreb 1x. West Ham United, Dinamo Zagreb 1x. Da? Mergem la un alt meci. Aici e un meci foarte important pentru că se joacă locul 1, Basel cu Karabakh. Da? Echipele sunt la același număr de puncte și golaverajul este foarte asemănător. Da? Pentru că joacă acasă și echipa elvețiană, Basel Karabakh, da? 1x, cotă 1.29. Basel Karabakh 1x, cotă 1.29. Mergem la un alt meci. La 22.00 în Italia, Lazio Roma întâlnește pe Galatasaray Istanbul. Deci Lazio cu Galatasaray. Lazio Galatasaray, domnilor. 1x și 2+, cotă 1.40. Lazio Galatasaray 1x și 2+, cotă 1.40. Mergem și în Portugalia. Atenție, și meciul ăsta este foarte important. Braga cu Steaua Roșie Belgrad. În Portugalia, echipa gazdă Braga întâlnește pe Steaua Roșie Belgrad, domnilor. Pariul meu este X sau 3+. X sau 3+, are cotă 1.32, da? Pariază responsabil, te inspiri și ți alegi tu ce-ți place după ceea ce îți ofer eu. Vedeți, domnilor? Este foarte, foarte multă muncă la pariuri să analizezi, nu bagi din palme și să face biletul. Eu vă spun foarte clar, la un bilet bonus dublu, dacă vrei să-l analizezi așa, cel puțin o oră și ceva îți ia să-l faci. Da? Atenție mare, respectați-l pe Digi Știe, dați toată lumea like, toți care vă uitați, nu uitați să dați like și este foarte important să dai o distribuire pe grupuri de pariuri sportive. Cum faci să dai o distribuire? Că poate nu știi. Ai butonul trimite, apeși pe el, se copiază linkul, imediat se copiază linkul, ai copiat linkul și pe urmă îl dai alte grupuri. E simplu, da? Scrii în titlu bilet bonus dublu Europa League și îl pui pe alte grupuri. Îl pui la tine pe Facebook, da? Distribuie frumos acest video și atunci, într-adevăr, ești prietenul meu la valoare. Mergem la un alt meci, domnilor, în Belgia. Echipa gazdă Genk întâlnește pe Rapid Viena. Aici ar fi un meci de goluri multe, ar putea să iasă un meci cu goluri multe. Pariul meu este 1x și 2+. Genk cu Rapid Viena 1x și 2+, cotă 1.35. Deci, la 22.00 începe meciul ăsta, da? Mergem la un alt meci și atenție ce am pariat aici, da? Pentru că mulți veți juca pe Union Berlin. E meci tare de tot aici, Union Berlin cu Slavia Praga. Nici Slavia Praga, echipa lui Stanciu, nu e o echipă așa foarte slăbuță. Cu toate că Union Berlin joacă foarte bine. Aici m-am gândit puțin mai mult cum să joc meciul ăsta, da? Sunt mai multe variante, dar până la urmă atenție ce am pariat. Pentru o cotă de 1.35, Union Berlin, Slavia Praga, handicap 2. Deci Slavia Praga să nu piardă la 2 goluri diferență. Da? E meciul greu aici, dar acesta a fost pariul pe care l-am ales. Deci Union Berlin, Slavia Praga, handicap 2. Slavia să nu piardă la 2 goluri diferență. Dacă pierde la un gol, pariul e câștigător. Dacă face X, e câștigător. Dacă bate Slavia, e câștigător. Se pierde acest pariu la meciul ăsta doar dacă bate la cel puțin 2 goluri Union Berlin. Mi-a plăcut și cota 1.35, Union Berlin, Slavia Praga, handicap 2 pe Slavia Praga, da? Un alt meci, FC Copenhaga cu Slovan Bratislava, da?
domnilor, FC Copenhaga cu Slovan Bratislava, între 2 și 6 goluri. Echipa gazdă Copenhaga e o echipă bună. O echipă care, bine, ei sunt câștigătorii ai grupei, dar am pariat 2-6 goluri în meci. Da? Văd un meci și aici cu goluri. Da? FC Copenhaga, Slovan Bratislava, între 2 și 6 goluri în meci. Și am ajuns și la ultimul meci, domnilor, meciul 24, Ludogorets din Bulgaria, Ludogorets, campioana Bulgariei, întâlnește pe Midtjylland din Danemarca. Midtjylland are nevoie să scoată puncte aici, Ludogorets e ultima clasată, nu face nimic nici cu victoria, poate de palmares, poate așa de mândria lor, dar Midtjylland joacă pentru ceva, da? Și am pariat a doua repriză între 1 și 3 goluri. Ludogorets, Midtjylland din Danemarca, a doua repriză între 1 și 3 goluri, să fie cel puțin un gol marcat și maxim 3 în a doua repriză. Deci a doua 1-3 goluri, cotă 1,35. Domnilor, mare atenție! Vi se oferă și un super bonus, da? Eu am pariat acest bilet cu 5 ron, se câștigă 5722 pentru că este bilet bonus dublu. Numai din super bonus luați 2890 de lei, aproape 28 de milioane, cu doar 5 lei. Câștigul final este undeva la 572240 ron, da? Atenție, ce câștig frumos avem, da? Codul, domnilor, codul de mers la agenție este în felul următor. 9948 9948 M32 Nicu Florin 7. Deci 9948 M32 NF7. Acesta este biletul bonus dublu pe care DigiStie a vrut să vi-l ofere. Acum este rândul vostru să vă implicați, să combinați, să desfășurați. Aveți timp până încep meciurile, că mai este o oră și ceva, da? Pariază responsabil, da? Și vreau ca toți care vă uitați, atenție mare, toți care vă uitați la acest clip video, da? Când s-a finalizat clipul video, când s-a terminat live-ul video, vreau să lăsați comentarii, facem un raid. Facem un raid, da? Toți care vă uitați, vreau să scrieți în comentarii DigiStie number one. DigiStie number one, da? Și să mulțumiți pentru munca prestată, că așa este frumos, da? Domnul, până la următorul bilet bonus dublu, care va veni curând, da? Pentru că în weekend vor fi foarte multe meciuri. După cum bine știți, la ultimul bilet bonus dublu au fost foarte multe câștiguri. DJ-ul vă dorește o seară frumoasă, să fie verde la pariuri și pariază responsabil. Aici DigiStie, aici cei mai buni pariori din România, voi, domnilor, pentru că îl urmăriți pe DigiStie și vă inspirați din munca și analiza mea. O seară frumoasă și să fie verde la pariuri. Vă salută DJ-ul cu respect. Poate nu dai like.